am trăit câteva momente de frumusețe duhovnicească aparte, așa cum este de altfel potrivit în această minunată perioadă de nevoințe duhovnicești, care este postul mare, postul învierii Domnului nostru Iisus Hristos. Fratele Costel Busuioc nu se desminte, iată, promovează la standard înalt cântarea clasică, dar la standard și mai înalt cântările duhovnicești, priceznele străvechi ale bisericii noastre. Îi adresăm sincere mulțumiri pentru seara frumoasă pe care ne-a dăruit-o și mulțumim și domnișoarei care l-a acompaniat la vioară și care este fiica dânsului și și împreună cu ceilalți copii care studiază muzica, vor deveni în curând o familie muzicală deosebită. Dumnezeu să vă hărăzească dar și har și de acum înainte, putere și dragoste sporită pentru a-L preamări pe El prin cântare. Din partea preoților și a credincioșilor bisericii noastre, vă oferim o carte sfântă, Biblia, Cuvântul lui Dumnezeu, ca să o aveți mereu acasă, în ceasuri de rugăciune, închinate lui Dumnezeu, și cu următoarea dedicație. Fratelui Costel Busuioc, iubitor de Dumnezeu și de biserică, într-o aducere aminte de seara de cântări duhovnicești interpretate cu dragoste, cu evlavie și cu pilduitoare trăire creștinească în Biserica Nașterea Maicii Domnului a parohiei Timișoara Iosefin, cu prețuire și recunoștință din partea preoților și a credincioșilor. Și acum încheiem cu două imne. Înaintea ta, Iisus iubit, și cu noi este Dumnezeu.